Există posibilitatea să obținem energie aproape nelimitată pentru folosul nostru cotidian? Există metode sau procedee prin care să depășim cu mult randamentul energetic unitar, adică să obținem mai multă energie decât consumăm pentru a o produce? Este posibil să realizăm ceea ce știința numește perpetuum mobile? Combustibilii fosili nu mai pot reprezenta o soluție viabilă pentru omenire la ritmul actual de dezvoltare. Studiile și analizele științifice au arătat că rezervele se vor epuiza în jurul anilor 2040, dacă exploatarea petrolului va continua în același ritm. Metoda fisiunii nucleare nu este nici cea de viitor, întrucât reprezintă o metodă destructivă și periculoasă, la care se adaugă problema deșeurilor radioactive. Aparent, omenirea bate pasul pe loc în direcția furnizării energiei, întrucât marile firme și concernuri nu par să promoveze noi variante și alternative la cele care deja există. Interesele economice, cele geopolitice și cele de menținere a controlului asupra populației acționează în sensul păstrării status quo-ului actual, deoarece independența energetică ar conduce repede la independența acțiunilor și a modului de gândire a ființelor umane. Aceasta nu înseamnă, însă, că nu au existat studii și descoperiri fulminante în direcția obținerii energiei libere și a tehnologiilor aferente ei. S-ar putea spune chiar că, în prezent, aceste cercetări sunt mai active ca oricând, întrucât paradigma vieții pe Pământ este foarte aproape de o transformare majoră, care va oferi omenirii o cu totul altă perspectivă asupra vieții și a realității înconjurătoare. Ironia este că cele mai intense studii, cele mai laborioase cercetări și cele mai avansate tehnologii au fost realizate chiar de către cei care vor să le ascundă cel mai mult de ochii și de cunoașterea lumii. Pentru cei familiarizați cu dedesubturile intereselor la nivel mondial și cu existența așa zisului guvern ocult, existența acestor cercetări care depășesc cu mult tot ceea ce și-ar putea imagina omul din societatea modernă este concretizată în misterioasele Black Projects, sau așa zisele proiecte negre. Ele sunt numite negre deoarece sunt ocultate, sunt ascunse cunoașterii publice, aflându-se mereu în umbră. Proiectele negre fac parte dintr-o rețea clandestină de interese, care este cunoscută sub numele de Programul Spațial Secret. Esența cercetărilor și realizărilor din cadrul acestor proiecte este în legătură cu călătoriile spațiale și interstelare, care nu pot fi realizate decât pe baza energiei libere și a noilor modele energetice. Unul dintre cei care a lucrat în cadrul proiectelor negre, doctorul în științe Richard Alan Miller, obișnuia să spună că pe Pământ există două civilizații umane, una care are acces la călătoria spațială și una care nu are acces la aceasta. Accesul la tehnologia spațială de vârf este totdeauna corelat cu tehnologia energiei, așa zisă, de punct zero sau energia liberă. Multe dintre datele care ne parvin în prezent prin felurite canale de informare
atestă faptul că în cadrul proiectelor negre s-au studiat mai ales posibilitățile tehnologice de obținere a energiei libere. Pentru aceasta, totuși, era nevoie de o sursă de inspirație, de un început al cercetării. Am putea crede că acest început a fost furnizat de efortul intelectual al unor mari oameni de știință, ori de geniul, inspirația și talentul extraordinar al unor ființe umane prea puțin cunoscute de societate. Și, de fapt, acesta a fost cazul cu unele descoperiri extraordinare despre care vom vorbi mai târziu în acest documentar. În ceea ce privește proiectele negre, situația a fost însă diferită. Care a fost sursa lor reală? Cum au început activitățile de cercetare desfășurate în cadrul lor? De unde au pornit aceste studii? Ce anume le-a ghidat și le-a condus la rezultate uluitoare în ceea ce privește tehnologia bazată pe energie liberă? Ufologul Stephen Greer afirmă chiar că, după dovezile și cunoștințele pe care el le deține în prezent, guvernul ocult deține numai puțin de 31 de dispozitive tehnologice capabile să furnizeze energie liberă, prin care s-ar putea acoperi cu prisosință absolut toate necesitățile de trai ale omenirii și încă mult mai mult decât atât. Majoritatea facilităților de cercetare secretă fac parte din categoria bazelor subterane cu regim strict militarizat. Sursa de cercetare în cadrul proiectelor negre a constituit o așa numită inginerie inversă, prin care oamenii de știință au studiat și au dezvoltat anumite cunoștințe dobândite de la rămășițele navelor extraterestre, care s-au prăbușit în multe locuri pe planeta noastră, precum și de la colaborarea directă cu membrii unora dintre aceste civilizații din spațiul cosmic. Pentru aceasta, niciun efort nu a fost precupețit. Uriașele cheltuieli care au fost făcute în ultimii 60 de ani în această direcție au pus la dispoziția unei elite care este orientată malefic resurse și posibilități de aplicare a unor principii și tehnologii uluitoare, care au rămas total necunoscute publicului larg. Acest singur fapt a constituit o motivație suficientă pentru ca guvernul din umbră să facă din acțiunile sale un secret absolut, menținut cu strășnicie chiar și la ora actuală. Putem astfel înțelege destul de ușor că guvernul ocult mondial susține și controlează proiectele negre și programul spațial secret prin intermediul a două elemente esențiale. Mai întâi, banii, iar apoi accesul la tehnologia extraterestră. Nu trebuie să ne mirăm că civilizațiile extraterestre sunt aduse în discuție în legătură cu așa numitele Black Projects. Marele inventator Nikola Tesla a declarat că el însuși se afla în legătură cu membrii unei astfel de civilizații din spațiu, de la care a obținut informații valoroase, pe care le-a transpus apoi în genialele sale descoperiri din domeniul electricității. Un alt caz de acum celebru este cel al președintelui american Dwight Eisenhower, despre care se știe că a avut cel puțin 2 întâlniri cu reprezentanții a 2 rase diferite de extraterestri, micii cenușii și rasa așa zis nordică. Întâlnirile respective au avut loc la baza militară Edwards, fosta Muroc, a forțelor aeriene americane,
în anii 50 ai secolului trecut. O altă sursă foarte interesantă, care atestă legătura guvernelor cu civilizațiile extraterestre, o reprezintă arhivele naziste din perioada de dinainte și din timpul celui de-al doilea război mondial. Atunci s-a stabilit contactul cu o rasă de ființe extraterestre prin intermediul societății ezoterice germane Vril. Informațiile amănunțite, incluzând planurile detaliate ale construcției unei nave interstelare, au fost recepționate de câteva femei cu capacități extrasenzoriale, care au obținut datele prin channeling. Dintre acestea s-a remarcat mai ales Maria Orsic, care prezida, de altfel, societatea Vril. Naziștii au fost de asemenea foarte interesați de construcția aparatelor de zbor induse din antichitate, denumite vimana, foarte asemănătoare cu farfuriile zburătoare sau uzeneurile din zilele noastre. Vimanele din antichitate sfidează știința actuală prin tehnologia folosită și prin performanțele extraordinare de zbor. Chiar și cei mai sceptici sunt reduși la tăcere datorită detaliilor excepționale de construcție care sunt furnizate în celebrul text Vimanica Shastra, dar pe care savanții contemporani preferă să îl ignore. Un punct de foarte mare interes îl constituie misterioasa bază nazistă ultrasecretă, denumită Baza 211, din Antarctica. Germanii au fost foarte interesați de teritoriul Antarcticii, încă înainte de declanșarea celui de-al doilea război mondial. Ei chiar au stabilit un teritoriu al lor pe acel continent cu ocazia expediției din 1939, pe care l-au denumit Noua Schwabia sau Neue Schwabenland. Chiar dacă în prezent acest teritoriu se află sub jurisdicția Norvegiei, în realitate această atribuire reprezintă doar o simplă convenție. Mărturiile comandanților faimoaselor submarine militare nemțești, precum și dispariția inexplicabilă a mii de ingineri și savanți germani imediat după încheierea celui de-al doilea război mondial, leagă aceste aspecte misterioase de migrația clasei înalte a societății celui de-al treilea Reich german în această regiune a Antarcticii, corelată, de asemenea, cu zona de pătrundere în interiorul Pământului. Cei dispăruți nu apar pe listele operațiunii secrete americane Paperclip de după cel de-al doilea război mondial și nici pe cele ale rușilor sau ale argentinienilor. Pentru opinia publică, misterul este total în această privință. Declarația istorică a amiralului Byrd, ținută în fața Congresului SUA, prin care el atestă faptul că flota pe care o conducea în operațiunea High Jump din anul 1947 a fost flancată și însoțită de farfurii zburătoare ce aveau marcate pe suprafața lor semnul svasticii, reprezintă de asemenea o dovadă foarte puternică pentru atestarea prezenței naziștilor în Antarctica. A nega aceste aspecte este ca și cum am negat la nesfârșit realitatea tulburătoare a celebrei hărți a amiralului turc Piri Reis, hartă care pe la 1500 înfățișa în detaliu continentul Antarctica, deși acesta urma să fie așa zis descoperit abia peste 300 de ani, în 1820. Misterul zonei Neuschwabenland
din Antarctica persistă și azi, atât datorită numeroaselor obiecte zburătoare neidentificate, OZN-uri, care sunt observate acolo, cât și nelipsitei prezențe a lucrătorilor Agenției Naționale de Securitate a Statelor Unite în fiecare bază americană din Antarctica. Aceasta pare să fie o practică clasică a elitei guvernului ocult, care caută să suprime imediat orice informație despre tehnologia avansată, ori despre adevăratul trecut al civilizațiilor pe Pământ, imediat ce acestea sunt descoperite într-o parte sau alta a globului. În această linie de acțiune se înscrie și cenzura totală, care a fost impusă față de descoperirea tulburătoare a unor piramide tot în Antarctica, datate ca fiind cu mult mai vechi decât piramidele din Egipt. Ori, cenzura impusă aproape în mod brutal, în ceea ce privește furnizarea informațiilor publice despre misterioasa relicvă subacvatică din Marea Baltică, descoperită în anul 2011 de către o echipă de cercetători oceanografi din Suedia. Metoda pare să fie mereu aceeași. Armata și serviciile secrete guvernamentale sosesc și preiau controlul zonei în care a fost făcută descoperirea respectivă, mai ales dacă aceasta a survenit în urma unei operațiuni particulare. În general vorbind, elita mondială, care acționează din umbră, face tot ce este necesar pentru a distruge orice urmă sau evidență a unei civilizații antice avansate, a ruinelor sau a tehnologiei care a existat atunci. Dovezi mult mai palpabile pot fi găsite în ceea ce a mai putut fi recuperat din programul de construcție a farfuriilor zburătoare inițiat de naziști. Studiile și cercetările au fost conduse și coordonate de misteriosul Birou Special 13, alcătuit din câțiva savanți geniali care au proiectat 7 modele de farfurii zburătoare. Celebrele aparate de zbor Haonebu reprezintă și în prezent enigme insurmontabile pentru știința contemporană oficială, pentru că ele includ elemente tehnologice foarte avansate, primite prin channeling încă din anii 20 ai secolului trecut de membrii societății Thule și Vril. La construcția acelor aparate de zbor a contribuit și genialul inventator de origine austriacă, Victor Schauberger. Grupul unei elite financiare malefice, la nivel mondial, care ulterior avea să se structureze în guvernul ocult mondial, a transformat cel de-al doilea război mondial într-o veritabilă cursă a programului spațial secret, mascată de confruntări clasice și interese guvernamentale comune. În realitate, războiul a constituit sursa nașterii și dezvoltării așa numitelor Black Projects, în care se studiau cele mai noi tehnologii și invenții dobândite în urma colaborării și relațiilor dintre guvernele de pe Pământ și anumite rase extraterestre. Metoda păstrării secretului absolut în ceea ce privește proiectele negre s-a dovedit singura viabilă, astfel încât să nu se descopere deturnarea fondurilor sau metodele prin care sume uriașe erau furate de la populație și orientate pentru susținerea și dezvoltarea acestor proiecte. Ambițiile elitei, ce formează așa numitul guvern ocult mondial, nu erau deloc mici. Prin intermediul programului spațial secret și al proiectelor negre, se urmărea menținerea secretului total asupra tehnologiilor superioare și în special asupra călătorilor spațiale și a energiei libere. Acest control a fost mai întâi drastic impus în Statele Unite ale Americii, iar mai apoi în întreaga lume.
Pământul s-a dovedit curând prea mic pentru intențiile elitei malefice, astfel încât s-a dorit stăpânirea întregului sistem solar și apoi a spațiului de dincolo de acesta. S-a dorit crearea unei noi rase de ființe umane, care să populeze planetele terraformate și sateliții naturale adaptați condițiilor de trai de pe planeta noastră. De asemenea, s-a dorit refacerea suprafeței Pământului și reducerea populației de la suprafața lui la aproximativ 500 de milioane de ființe umane. Însă pentru toate acestea era nevoie de tehnologii foarte avansate și de cooperarea cu alte rase extraterestre, care aveau de asemenea o orientare malefică și războinică. Mai era nevoie de exercitarea unui control drastic asupra populației, astfel încât aceasta să se transforme într-o simplă unealtă de atingere a țelurilor lor întunecate. Totuși, chiar dacă la început stresul pentru menținerea secretului desăvârșit în ceea ce privește proiectele negre și a cooperării extraterestre a fost imens, în ultimii 20 de ani tot mai mulți dintre cei care au lucrat în cadrul acestor proiecte au decis să vorbească despre ceea ce se petrece de fapt în interiorul bazelor secrete. De asemenea, multe date au fost obținute de la anumite agenții de servicii secrete, ori chiar de la FBI sau de la Pentagon. Suspiciunile și neîncrederea în ceea ce privește aceste informații nu pot fi evitate. Însă atunci când datele se adună și când ele acoperă aceeași tematică sau se corelează, ideea generală despre întregul ansamblu poate fi trasată cu destulă precizie. În esență, această concluzie se referă la faptul că tot ceea ce se petrece la suprafața Pământului este ghidat, controlat și se află la mâna unui grup mic de persoane ce creează și construiesc o lume la care omenirea nu pare să aibă acces. Ca rezultat direct al acestui mod de acțiune, elita malefică a devenit ea însăși, am putea spune, o civilizație care practic se hrănește fără scrupule din lumea de la suprafață, ca un parazit. Totuși, situația a început să fie cunoscută de un număr tot mai mare de oameni. Ce se petrece atunci când gazda realizează că pe ea se află un parazit care o slăiește de toate resursele sale? Firește, va urmări să scape de el. Primul pas în această direcție este informarea populației întregii planete despre acest adevăr teribil. Este un fapt deja cunoscut că membrii de marcă ai elitei malefice a iluminaților nici măcar nu interacționează cu guvernele sau instituțiile lumii, ci ei își urmează propriile lor legi și nu raportează nimănui decât stăpânilor lor, fie că aceștia sunt umani sau non-umani. În fapt, elita malefică a iluminaților nu a făcut altceva decât să decidă în mod constant asupra viitorului întregii omeniri, fără să consulte populația, fără să supună votului deciziile majore care au fost luate în decursul timpului și care au privit soarta sau dezvoltarea umanității. Deciziile lor sunt aplicate zi de zi, fără ca nimeni să le poată contesta sau ignora. Aceste planuri se reflectă în modul în care este hrănită populația, în stilul ei de viață, care este impus prin programul de activitate, în nivelul tehnologic la care ea poate să aibă acces. O evaluare medie a nivelului tehnologic pe care îl deține elita Guvernului Ocult Mondial arată că acesta este cu 10.000 de ani mai avansat decât nivelul tehnologic actual al omenirii. Ne putem întreba cum s-a ajuns la această uriașă diferență și care este sursa ce a alimentat-o. Baza acestei tehnologii este în primul rând energia liberă.
Totuși, energia liberă nu a reprezentat monopolul proiectelor negre, pentru că multe dintre dispozitivele ce o generează au fost inventate încă de la începutul secolului trecut de unii savanți de geniu care nu au făcut parte din conspirația înrobirii și a supririi lumii. Din nefericire, aceste invenții extraordinare au fost suprimate încă din fașă, iar inventatorii lor au fost forțați să păstreze tăcerea. Populația lumii nu a putut beneficia până în prezent de avantajele colosale pe care aceste dispozitive le pot oferi vieții, deoarece toate studiile și cercetările în această direcție au fost făcute fără știrea ei, iar tehnologia respectivă a fost tăinuită. Organizația ocultă a așa zișilor iluminați a investit sume colosale, pe de o parte în derularea proiectelor negre, iar pe de altă parte în menținerea lor strict secretă. O poșghiță a acestor proiecte s-a materializat în așa zisul război al stelelor, o cursă acerbă a înarmării în timpul războiului rece dintre Statele Unite și fosta URSS. Această activitate a costat America peste $1 trilion. Suma, imensă pentru acea vreme, a fost justificată prin faptul că tehnologia respectivă era menită să apere Pământul împotriva unei posibile invazii extraterestre, după cum a afirmat chiar fostul președinte american Ronald Reagan. Atât proiectele militare guvernamentale la vedere, cât și cele ascunse, adică proiectele negre, au folosit aproape în exclusivitate invențiile extraordinare ale unor oameni de geniu ai omenirii, chiar dacă aceștia au trăit acum mai bine de 100 de ani. Cel mai renumit dintre aceștia și, posibil, cel mai mare geniu științific al omenirii a fost Nikola Tesla. Aproape toate descoperirile și tehnologia din cadrul proiectelor negre, precum și din civilizația actuală, au la bază invențiile lui Tesla. Practic vorbind, din punctul de vedere al conceptelor tehnologice, până în prezent nimic nu s-a modificat la mașinile și aparatele electrice după ce acestea au fost inventate de către Tesla. Ca inventator și savant, Tesla este inegalabil. A realizat peste 1000 de invenții, dintre care doar 129 au fost patentate. Viziunea și înțelegerea sa științifică depășeau cu mult nivelul epocii în care trăia. Atunci, de ce a rămas el practic necunoscut publicului larg? Răspunsul se află în intențiile malefice ale iluminaților, al căror exponent de marcă la acea vreme era marele magnat american J.P. Morgan. În celebra discuție dintre Thomas Edison, Nikola Tesla și bancherul american s-au pus bazele industriei electrice actuale, însă ideile și viziunea lui Tesla nu corespundeau cu planurile josnice de control și manipulare ale elitei masonice din care făcea parte Morgan. Magnatul a refuzat planul lui Tesla de a branșa întreaga populație a omenirii la o sursă aproape inepuizabilă de energie electrică, fără a utiliza cabluri electrice. Mai mult decât atât, Tesla a făcut următoarele precizări. Atunci când tehnologia fără cablu va fi perfect aplicată, întreaga planetă va deveni precum un creier uriaș, ceea ce de fapt ea chiar este, deoarece toate lucrurile nu reprezintă decât particule ale unui tot ritmic și perfect real. Vom putea astfel să comunicăm între noi instantaneu, indiferent de distanța care ne separă. Pentru cei care erau capabili să-l înțeleagă, Tesla obișnuia să dezvăluie o parte dintre secretele sale. El afirma că creierul nu este decât un receptor al unor influențe infinit superioare și că în univers există un focar de la care provine întreaga cunoaștere, forță și inspirație ce ne ghidează în viață. El adăuga faptul că nu a reușit încă să pătrundă secretele profunde ale acestui focar universal, dar că este convins de existența lui.
Se poate spune că Nikola Tesla a fost primul în epoca modernă care a oferit lumii dispozitive de energie liberă. Marele inventator a făcut chiar și unele predicții în acest sens, care acum 100 de ani păreau nebunești. El a spus: nu peste mult timp, mașinile noastre vor fi propulsate de o forță ce va putea fi obținută din orice punct al Universului. Pretutindeni în spațiu există o energie nesfârșită. Multe dintre invențiile nebrevetate ale lui Tesla au fost mai întâi blocate accesului public, iar mai apoi intens folosite în cadrul proiectelor negre. Celebra sa invenție misterioasă, raza morții, a fost dezvoltată în secret, devenind arma cu puls electromagnetic și mai apoi teribilă armă cu fascicul de particule. În ultimele decenii, mai mulți inventatori de geniu au realizat dispozitive funcționale de producere a energiei libere, însă controlul sever instituit de elita malefică a iluminaților la nivel mondial a blocat practic orice tentativă de producție la scară largă a acestor dispozitive. Dacă lumea științifică ironizează ideea de energie liberă și afirmă că nu este posibilă realizarea unor dispozitive care să o producă, atunci care este motivul pentru care aceste invenții geniale au fost totuși în mod sistematic oprimate? Metodele prin care s-a realizat aceasta de către corporațiile intereselor financiare și de control a omenirii au acoperit un spectru larg, de la amenințări și crearea de probleme sociale până la mită și chiar crimă. Pentru opinia publică, mass media flutură cu insistență idei clasice și perimate despre motivele pentru care știința actuală nu poate accepta, de exemplu, un așa zis motor care să producă mai mult decât consumă, ori care să funcționeze fără o sursă de alimentare. Savanții contemporani afirmă că existența lui este imposibilă, fie pentru că ar viola prima lege a termodinamicii sau legea conservării energiei, prin care un astfel de dispozitiv ar putea funcționa, aparent la nesfârșit deoarece el produce mai mult decât consumă, fie pentru că ar viola a doua lege a termodinamicii sau legea entropiei, pentru că dispozitivul ar converti atunci complet căldura într-o altă formă de energie. S-a ajuns astfel la o incompatibilitate de concepție. Lumea științifică părea să se fi încastrat în ideea că nu există conștiință, că nu există un așa zis câmp de punct zero din care să provină energia liberă. Totuși, în ultimii ani, atât fizica teoretică, cât și unele experimente de fizică cuantică au arătat fără dubiu existența acestui câmp de energie ce pătrunde totul. El a fost denumit câmpul de punct zero. Energia acestui câmp este numită energia de punct zero sau energia liberă. În fizica cuantică ea este cunoscută sub numele de vidul cuantic. Spațiul care separă stelele și galaxiile, ori spațiul dintre feluritele particule subatomice, este umplut cu o energie invizibilă, care reprezintă așa numita energie a vidului cuantic. Fluctuațiile energiei în vidul cuantic se materializează sub formă de câmpuri de energie, care la rândul lor dau naștere unor forțe la nivel cuantic. Astfel, energia ajunge gradat de la un nivel extrem de subtil până la nivelul manifestării ei în planul fizic și depinde doar de modul în care se face conversia ei pentru a beneficia de calitățile ei extraordinare. Energia vidului cuantic sau energia câmpului de punct zero este practic nesfârșită. Un singur centimetru cub din această energie potențială depășește energia colosală pe care o are la dispoziție soarele nostru.
Polarizarea energiei vidului cuantic, printr-o metodă sau alta, face să apară anumite stări de manifestare a ei, permițând ca ea să fie recuperată, de exemplu, sub forma energiei de natură electromagnetică, prin intermediul unor dispozitive ce fac parte din categoria perpetuum mobile. Din nefericire, drumul omenirii în această direcție a fost în mod constant blocat de interesele marilor industriași sau ale organizațiilor oculte malefice. Este chiar imposibil de conceput ca civilizația noastră să aibă acces la o sursă practic nesfârșită de energie, care să fie gratuită, în totalitate benefică și armonioasă? Evident că o astfel de sursă de energie ar reprezenta o alternativă infinit superioară la soluțiile energetice actuale: petrolul, gazul metan, cărbunii și fisiunea nucleară. Ce ar însemna pentru omenire fabricarea unui motor electric care funcționează la parametri maximi și totuși rămâne rece ca și cum nu ar funcționa deloc? Cum ar fi lumea noastră dacă astfel de dispozitive ar alimenta orice automobil, orice utilaj, gospodăriile, fermele, fabricile, vasele, avioanele și întreg necesarul de energie electrică al omenirii, la doar o fracțiune neînsemnată din prețul actual al energiei? Și, chiar mai mult decât atât, să ne gândim că utilizând această formă de energie, civilizația noastră ar putea dezvolta foarte curând tehnologia uluitoare care ne-ar permite să călătorim în spațiul interstelar, la un preț modic sau chiar gratuit. Imaginați-vă ce ar însemna toate acestea pentru omenire. Uluitor este faptul că astfel de dispozitive au existat și există într-un număr destul de mare, inventate de ființe umane geniale, care nu au fost și nu sunt tributare principiilor materialiste ale științei contemporane. Unul dintre acești geniali inventatori este Joseph Neumann, care, prin generatoarele sale, a reușit să demonstreze, chiar și lumii științifice, că energia liberă există și poate fi obținută. Și totuși, cenzura și manipularea mass media au făcut ca ideile, principiile și invențiile sale să nu fie aproape deloc cunoscute sau prezentate public. Un alt exemplu este cel al profesorului John Searle, care a inventat generatorul cu efect Searle, un dispozitiv ce produce energie electrică și care are la bază principiile magnetismului, funcționând fără frecare. Recent, în luna octombrie 2012, a fost anunțată prezentarea unui motor cu plasmă de gaz nobil, care funcționează ca un sistem închis, fără să primească ceva dintr-o sursă externă și fără să elimine deșeuri în exterior. Motorul îndeplinește astfel rolul de generator sau alternator. Modelul care va fi expus este varianta în 2 cilindri. Inventatorii lui afirmă că el poate rula neîntrerupt timp de 1 an și jumătate și chiar mai mult decât atât, 7 zile pe săptămână, 24 de ore pe zi, deoarece la un test preliminar, un prototip inferior a funcționat astfel timp de 1 an și jumătate fără oprire în Michigan, Statele Unite ale Americii. Motorul respectiv nu are carburator, nici valve, nici rezervor de combustibil, nici alte componente adiacente. Fără îndoială, o asemenea realizare va zgudui din temelii piața energiei. Totuși, dintre toate sistemele și dispozitivele care furnizează energie liberă, dorim să ne oprim în special la tehnologia așa numită MAGRAV, descoperită de către fizicianul de origine iraniană Mehran Kesh și promovată prin intermediul fundației sale, Fundația Kesh, cu sediul în Ninove, Belgia. Această fundație este independentă din punct de vedere financiar și ea dorește să ofere tehnologia pe care a inventat-o
fiecărui guvern și fiecare persoană care vrea să o înțeleagă și să o aplice, fără a cere nimic în schimb. Tehnologia cash este surprinzătoare și totodată uimitoare, nu doar prin faptul că ea oferă energia liberă, ci mai ales prin faptul că oferă tehnologia spațială ce face posibile călătoriile galactice pentru oricine și în condiții de deplină siguranță. Actualmente, dacă vrei să călătorești în spațiu și pe Stația Orbitală Internațională, ca turist, trebuie să plătești $20 de milioane rușilor, care pun la dispoziție naveta de deplasare. Jumătate din sumă ajunge însă la americani, printr-un contract dintre cele două guverne. Statele Unite se angajează astfel să asigure pregătirea turiștilor care plătesc, iar această pregătire durează o perioadă de cel puțin 6-12 luni. Toate acestea pentru a savura câteva minute sau cel mult 2-3 zile în spațiul cosmic, la doar câteva sute de kilometri deasupra Pământului. Prin tehnologia pusă la dispoziție de Fundația Cash, vom putea însă călători în profunzimele spațiului galactic, oricând și pentru oricât de mult timp dorim, exact ca în cazul îmbarcării într-o cursă aeriană dintre două orașe. Ideea de bază a acestei tehnologii nu este neapărat aceea de a crea un efect prin intermediul mișcării, ci mai curând prin intermediul unui câmp magnetic și gravitațional adecvat. Această tehnologie poate fi numită de asemenea o tehnologie a plasmei, deoarece nu este necesar să ardem combustibil, indiferent care ar fi acesta, pentru a crea un vector de putere. Ca să obținem vectorul de putere, adică mișcarea, este de ajuns să găsim poziția corectă în raportul dintre două puncte. Principiul reactorului Magrav al lui Meran-Cash se bazează pe legea rezonanței. Savantul subliniază el însuși aceasta atunci când explică ideea de bază a invenției sale. Dacă suntem capabili să creăm câmpul magnetic gravitațional care este specific unui obiect sau unei substanțe, atunci vom atrage mai mult din acea substanță către noi. Practic vorbind, aceasta înseamnă replicare prin rezonanță. Invenția lui Meran-Cash este valabilă atât la nivel macrocosmic cât și la nivel microcosmic. Ea modifică din temelii unele dintre teoriile fundamentale ale astrofizicii, cum ar fi, de pildă, cele despre formarea și existența găurilor negre. În conformitate cu principiul lui Cash, găurile negre nu sunt deloc ceea ce pretinde savantul Stephen Hawking, adică ele nu sunt niște aspiratoare cosmice care absorb totul. Dimpotrivă, ele emit materie sub formă de radiație și sunt, practic vorbind, sursele fundamentale de alimentare cu materia a cosmosului. Interesant este că, după ce Fundația Cash a trimis în anul 2004 o scrisoare Societății Regale de Științe din Londra în legătură cu acest aspect, la o zi după aceea, savantul Stephen Hawking anunța pe internet că și-a schimbat opinia, în sensul că găurile negre ar putea totuși să emită câte ceva. Principiul descoperit de Meran-Cash permite de asemenea obținerea materiei fizice aparent din aer. Cu alte cuvinte, el permite materializarea obiectelor, a substanțelor, a metalelor, la temperatura camerei, cunoscând doar modul de control al câmpului magnetic gravitațional al substanței respective. Energia devine astfel un produs. Tehnologia Cash creează nu energie, ci o plasmă. Aceasta eliberează o parte din câmpul ei magnetic, care mai apoi este captat și transformat în cuplu. Astfel apare efectul energetic. O contribuție extraordinară a acestei tehnologii este în domeniul medical, deoarece s-a dovedit că ea poate vindeca orice tip de cancer, poate îndepărta paraliziile și poate elimina boli incurabile, precum SIDA. Există câte un prototip de reactor cu plasmă conceput pentru fiecare boală. Aceste reactoare sunt calibrate după configurația specifică a câmpului magnetic al organului care este afectat de boală. De altfel, concepția novatoare a lui Meran-Cash
este aceea că fiecare organism viu reprezintă un ansamblu specific de câmpuri magnetice plasmatice, permițând astfel tratarea lor prin noua tehnologie. Practic vorbind, reactorul cu plasmă focalizează energia electromagnetică la anumite frecvențe specifice într-o cantitate de apă, care mai apoi este băută de pacient. Acordarea frecvenței de vibrație energetică cu care este încărcată apa respectivă se face în conformitate cu cerințele trupului bolnav al pacientului. În felul acesta sunt reechilibrate feluritele nivele energetice în organism, iar celulele își recapătă vigoarea inițială. Printre afecțiunile severe care sunt astfel vindecate, pe lângă cele deja menționate, se numără epilepsia, boala Parkinson și fibromialgia. Fundația Kesh și-a prezentat descoperirile pe 21 aprilie 2012, iar peste 2 zile, pe 23 aprilie 2012, în Statele Unite ale Americii a apărut un decret special prin care orice tehnologie care provine de la Fundația Kesh este cu desăvârșire interzisă. Mehran Kesh prezentase într-un clip video și într-o conferință felul în care iranienii capturaseră o dronă americană în decembrie 2011. Americanii considerau acel aparat ca fiind vârful tehnologiei mondiale, imposibil de detectat și de prins. Și totuși, terifiați, ei au trebuit să accepte realitatea unei tehnologii care depășea cu mult propriile lor realizări. Implicațiile politice nu au întârziat să se manifeste. Cei care pot vedea dincolo de aparențe înțeleg din alt unghi întreaga poveste iraniană, care este prezentată în mass media internațională dintr-un punct de vedere pro-occidental. Unul dintre primele lucruri pe care puterile lumii și guvernul ocult mondial îl fac atunci când simt că puterea lor de dominare este amenințată de o tehnologie nouă și extrem de avansată, e acela de a crea un întreg sistem de dezinformare, prin care populația este făcută să creadă că acea tehnologie reprezintă în realitate o farsă și că ea nu trebuie luată în considerare. Acest sistem de manipulare a fost, din nefericire, acceptat în ultima 100 de ani de către populația Pământului. Aceasta a făcut ca omenirea să treacă prin suferințe îngrozitoare, să rămână subdezvoltată și, mai ales, să polueze planeta într-un mod fără precedent în istorie. Însă acest joc infam al celor care manipulează informația și vor să controleze destinul omenirii a ajuns la capăt. Noile descoperiri științifice deschid astfel drumul către o nouă eră a abundenței, a păcii și a spiritualității. Savanții s-au străduit mereu să înțeleagă misterele inteligenței oculte ce face posibilă creația. Ei au dorit în special să înțeleagă mecanismul ce asigură menținerea energiei, a gravitației și a mișcării în univers. Genii, precum fizicianul Mehran Kesh, au reușit să reflecte aceste mecanisme cosmice într-o tehnologie revoluționară, ce demonstrează că o cantitate gigantică de energie și de forță gravitațională poate fi generată chiar în interiorul unui reactor construit de om. Tehnologia pusă la punct de Fundația Kesh reprezintă un sistem total integrat, care este capabil să producă energie și forța gravitațională în interiorul său. Acest sistem produce energie prin aceleași mijloace ce guvernează dinamica naturală a Pământului, folosind forțele geomagnetice și principiile care creează energia, câmpurile magnetice dinamice și gravitația planetei noastre sau a altor corpuri cosmice de aceeași natură. De la începutul anului 2006 au fost realizate și testate cu succes câteva prototipuri de reactor cu plasmă dinamică ce asigură zborul și deplasarea pe orizontală. Ceea ce Mehran Kesh a reușit să demonstreze este că putem realiza zboruri chiar și la nivel galactic, doar prin poziționarea corectă a forței gravitației, fără să ardem combustibil.
Genialitatea acestei invenții constă mai ales în faptul că Merankesh a reușit să proiecteze o tehnologie ce utilizează forțele fundamentale ale naturii, eliminând astfel combustibilii sau alte obstacole care ne țin blocați în limitele planului fizic material. Este uimitoare gama largă de dezvoltare a acestei tehnologii, care în prezent s-a extins la zeci și chiar sute de aplicații. Printre altele, ceea ce îi sperie cel mai mult pe guvernatorii din umbra ai omenirii este faptul că tehnologia lui Merankesh, care folosește câmpurile magnetice și gravitaționale, se dovedește a fi cea mai eficientă metodă pentru blocarea sistemelor de comunicare bazate pe câmpurile magnetice de orice frecvență. Sistemul este capabil să bruieze toate liniile de comunicație și, atunci când este utilizat în mod corect, el poate bloca de la distanță și în întregime toate comunicațiile de pe o mare suprafață. Aceasta înseamnă că, printr-un minim efort, toți sateliții de comunicații care există în prezent pe orbite geostaționare în jurul Pământului ar putea fi blocați. Savanții contemporani renunță cu greu la orgoliul științific de atotcunoscători. Gafele și ignoranța lor au ajuns deja proverbiale. Știința modernă s-a străduit mulți ani la rând să descopere un mijloc ieftin și eficient de deplasare și de realizare a mișcării. Totuși, ea nu a reușit aceasta. În ciuda pretențiilor de autoritate incontestabilă în tainele Universului pe care și-o arogă. Iată însă că astfel de dispozitive și tehnologia lor aferentă a fost inventată și așteaptă să fie pusă în aplicare, iar unul dintre aceste exemple este reactorul plasmatic al lui Merankesh. Pentru a înțelege modul în care el funcționează, este important să ne reamintim că orice obiect este compus din combinații de elemente fundamentale la nivel atomic și molecular, care suferă continuu transformări, chiar dacă acestea nu sunt întotdeauna vizibile cu ochiul liber. Să considerăm de pildă un corp masiv, o planetă. Legile și principiile care se aplică în cazul ei se aplică de asemenea proporțional și în cazul obiectelor de dimensiuni mai mici, până la nivelul atomelor și nucleelor atomice sau particulelor elementare. În cazul unei planete, forța câmpului ei magnetic și a gravitației pe care o exercită nu depinde atât de mărimea ei, ori de căldura pe care o emană, ci mai mult de natura elementelor din care ea este alcătuită și de viteza de rotație sau de mișcare a nucleului ei central. Totuși, tehnologia Magrav, descoperită de Merankesh, demonstrează că magnetismul și gravitația pot fi create la orice temperatură, infirmând în acest fel concepția eronată a științei, care afirmă faptul că pentru a crea anumite tipuri de interacțiuni fundamentale între elementele din tabelul periodic sunt necesare temperaturi și presiuni foarte înalte. Câteva observații simple ne ajută să ne dăm seama foarte bine de realitatea concepției lui Kesh. Planetele nu au aripi, dar cu toate acestea se rotesc în jurul propriei lor axe timp de miliarde de ani. Planetele nu au motor, dar cu toate acestea creează energie și există simultan în mai multe dimensiuni, dintre care cele mai evidente sunt dimensiunea fizică și dimensiunea eterică. Planetele nu au țevi de eșapament, dar cu toate acestea ele ard combustibil și creează căldură, atât în interior cât și în exterior, aproape la fel ca și stelele. Planetele nu dețin avamposturi sau cartiere de apărare, dar cu toate acestea ele își protejează locuitorii printr-un câmp magnetic specific și prin atmosfera lor. Planetele nu se atașează cu disperare de formele de viață care se află la suprafața lor și nici nu le sechestrează în interiorul lor. Totuși, ele creează un anumit câmp gravitațional, care este îndeajuns de slab pentru a permite ființelor inteligente să-l învingă cu ușurință la un moment dat, ajungând să se deplaseze liber în spațiul cosmic, dar în același timp, acest câmp gravitațional este suficient de puternic pentru a menține la sol ființele,
astfel încât ele să-și îndeplinească fără probleme treburile zilnice. Atât planetele cât și stelele realizează toate tipurile de activități care implică legile naturii și elementele ei, fără să utilizeze mecanisme sau combustibili pentru aceasta. Ele fac totul într-un sistem perfect integrat și natural. Tocmai de aceea, tehnologia lui Mera Ankesh este extraordinară prin simplitatea și totuși prin forța ei gigantică. Pentru prima dată în istoria modernă a științei, a fost pus la punct un dispozitiv care funcționează în conformitate cu principiile fundamentale ale naturii, demonstrând felul în care aceste efecte pot fi obținute într-un mod simplu, natural, total și integrat într-un singur sistem. În prezent, China, Iran, Italia, Sierra Leone și Rusia sunt deja în posesia acestei tehnologii, urmând ca Belgia și Olanda să preia și ele în curând informațiile respective. Omenirea se îndreaptă vertiginos spre un nou model de gândire și de acțiune. Frica, îndoiala, suspiciunea și ignoranța nu mai reprezintă status quo-ul cotidian al ființei umane. Minciunile, secretele și metodele abominabile de manipulare și înșelare a populației sunt din ce în ce mai expuse opiniei publice. O nouă eră se deschide în fața noastră, o era energiei libere, a abundenței, a păcii și spiritualității.